Bună seara, dragi telespectatori, și bine v-am găsit la emisiunea Pe față a postului nostru de televiziune Nest TV Channel. Mă bucur tare mult să ne vedem și astăzi. Ne-am văzut săptămâna trecută și ați văzut că am avut numai subiecte de interes. Feedback-ul din partea dumneavoastră a fost unul pozitiv, ne-ați lăsat mesaje și vă mulțumim tare mult pentru lucrul acesta. Să știți că ținem cont de toate mesajele. Spațiul nostru este dedicat discuțiilor autentice, așa cum v-am obișnuit deja. Discuții pe față, în care adevărurile sunt spuse direct, iar ideile și perspectivele sunt explorate cu multă deschidere. Recunosc că încă sunt bulversată după weekendul acesta, dar nu despre asta vom vorbi. Astăzi ne-am întâlnit pentru un dialog cu unul dintre cei mai importanți oameni din domeniul educației și al cercetării din Suceava, cu o carieră academică frumoasă. Mihai Dimian este recunoscut pentru viziunea sa inovatoare și pentru eforturile susținute de a poziționa Universitatea Suceveană ca un pol de excelență în educație, cercetare și colaborare internațională. Sub conducerea sa, instituția a devenit nu doar un reper local, ci și un jucător important pe scena academică internațională. Întotdeauna primim pe adresa redacției comunicate de la USV despre încă o colaborare internațională și încă una, și încă una. Și îmi dau seama că contăm și noi peste granițele țării în domeniul educației. În această ediție vom aborda teme de actualitate și de interes larg. Vom afla ultimele noutăți ale Universității Ștefan cel Mare, cum se transformă învățământul superior într-un context global marcat de provocări tehnologice și economice, ce măsuri ia Universitatea Ștefan cel Mare pentru a răspunde nevoilor comunității locale și pentru a atrage studenți. Cum vede rectorul Mihai Dimian viitorul educației, cercetării și al inovării în România? Dar și multe alte teme de discuție, proaspăt înscăunat în primăvara acestui an, deja nu mai e atât de proaspăt, în funcția de rector, dar cu foarte multă experiență în spate. Mihai Dimian a fost prorector al Universității în mandatele anterioare și continuă să îmbunătățească parcursul Universității Sucevene din postura de rector. Doamnelor și domnilor, profesorul universitar dr. Mihai Dimian, rector al USV Suceava. Bună seara și bine v-am găsit! Bună seara! Îi salut pe toți telespectatorii noastre. Vă mulțumesc pentru invitație și pentru cuvintele frumoase și aștept cu interes întrebările noastre și eventual ale telespectatorilor. Cum a fost ziua dumneavoastră astăzi? Sunteți o persoană foarte analitică, axată pe științe exacte și am așa eu o curiozitate personală. Dacă rectorul Mihai Dimian, când merge pe stradă, la ce se gândește? Se gândește ca toată lumea la grijile de zi cu zi sau are o gândire mai critică, mai analitică asupra lucrurilor care se întâmplă în jur, axată pe cercetare? Vă gândiți mereu la inovațiile din domeniu? Sigur, mă gândesc la problemele sau la provocările pe care le am în calitate de profesor sau în calitate de rector. Îmi place să predau în continuare, am în continuare proiecte pe care le derulez de cercetare sau de dezvoltare și sigur că cercetarea nu se termină niciodată și, în general, dacă am puțin timp liber, mă gândesc și la idei noi pentru rezolvarea acestor probleme sau repet, probleme deschise sau, sigur, în special la probleme universității. Acum, sigur, întâmplător, astăzi am urmărit și eu, ca toată lumea, probabil, derularea alegerilor. Am adormit pe la 4 dimineața, am trezit la 6 pentru a începe activitatea și mă aflu acum seara aici, după, sigur, diverse întâlniri și activități parcursul zilei, inclusiv s-au anunțat rezultatele finale pentru o competiție de proiecte de dezvoltare, unde universitatea noastră ocupă locul întâi la nivel național. Au fost finanțate 7 universități și noi vom moderniza observatorul astronomic și, pe de altă parte, avem un al doilea proiect în campusul 2,
de asigurare a utilităților pentru căminul ce se află în construcție acolo. Și ne bucurăm să avem acum și rezultatele finale, pentru că știam din rezultatele inițiale că avem un scor foarte bun de primul loc, dar mai puteau fi contestații și nu știam exact câte vor fi finanțate în final. Și ne bucurăm acum să vedem și să dăm și această veste. Ați renunțat în urmă cu câțiva ani la o slujbă bine plătită în Statele Unite ale Americii și ați venit la Suceava să puneți umărul la dezvoltarea universității de aici. Regretați? Nu regret. De altfel, am avut aproape 5 ani de zile în care am făcut naveta între Washington și Suceava, timp în care am încercat să iau o decizie în cunoștință de cauză. Am dorit să văd dacă într-adevăr pot atrage proiecte, dacă depind, dacă trebuie să fac compromisuri sau nu, și am constatat că pot să fac lucrurile așa cum vreau eu, că există anumite posibilități de dezvoltare pe care le-am și pus în valoare și atunci, după o perioadă de timp, am luat decizia să rămân în România și să contribui la dezvoltarea universității și a comunității în care mă aflu. Mai sunt șantiere la USV? Știu că vorbim despre corpul nou, corpul vechi. Cum stau lucrurile acum? Vine și iarna, bănuiesc că șantierele s-au mai redus? Sunt. În vară am finalizat modernizarea corpului D al Facultății de Inginerică și a Calculatoarelor, dar chiar în această săptămână instalăm mobilierul nou din amfiteatre. El a fost modernizat în partea de infrastructură a clădirii, iar acum se va instala mobilierul și sper că va fi o surpriză plăcută pentru cei care utilizează aceste spații, care nu sunt doar de la Facultatea de Inginerică și a Calculatoarelor, ci și de la alte facultăți, inclusiv Facultatea de Medicină și Științe Biologice. Pe de altă parte, în vară, de asemenea, am finalizat și acum sunt doar detalii legate de partea de instalare a echipamentelor, extinderea corpului J, dedicat Facultății de Inginerie Alimentară, și avem acum 7 laboratoare acolo foarte bine dotate și recenta vizită de evaluare a programelor de studii a generat o anumită invidie între colegii din alte universități când au văzut ceea ce avem acolo. Pe de altă parte, șantiere în lucru sunt în continuare. Avem un centru de inteligență ambientală, securitate cibernetică pe care îl construim. La ultimul etaj va fi complet dedicat acestui scop, acestor cercetări. În rest, probabil că va fi dedicat Facultății de Științe ale Educației, dar care are și programul de psihologie. Deci va fi dedicată programelor de psihologie, științe ale educației, iar la ultimul etaj acestei zone de inteligență artificială, securitate cibernetică. Dar sigur, cele mai importante investiții le avem în campusul al doilea al universității, la 3 km de campusul actual, unde este în construcție. Acum s-au început, să zicem, lucrările de detalii la complexul de cazare de acolo, cu 824 de locuri. Sperăm ca până la finalul anului viitor să fie într-o formă finală, chiar dacă în mod natural, cu tot cu mobilier, cu tot cu testele respective și autorizații, probabil că abia din semestrul 2 al anului universitar următor va putea fi folosit și de studenți. Pe de altă parte, am creat un parc fotovoltaic pe 2,5 hectare pentru a asigura partea de independență energetică și este o investiție tot dintr-un proiect PNRR care se apropie de finalizare și colegii de la silvicultură în ultimii 8 ani de zile au plantat în continuu diverse specii de arbori pentru un parc dendrologic. Un parc dendrologic și mai general o grădină botanică se dezvoltă în timp, iată, sunt 8 ani, sunt acum 4.000 de arbori care sunt plantați la diverse înălțimi. Tot în acest campus sunt 7 hectare dedicate acestui parc și restul sunt în fază de proiect. Ce înseamnă proiect? Înseamnă că, pe de-o parte, am obținut finanțarea pentru construcția lor, apoi
am contractat proiectare plus execuția lucrărilor de construcții și acum suntem în faza finală de proiectare a clădirii și obținerea autorizației de construcții pentru campusul dual se numește. Sunt 2 clădiri și o hală între, aproximativ 20.000 de metri pătrați. Iar într-o fază de început, dar pentru care am obținut de asemenea o finanțare de 10 milioane de euro, se află Casa de Cultură a Studenților, cu o sală de spectacole de 600 de locuri, deci va fi o îmbunătățire nu doar pentru universitate, ci pentru întreaga comunitate, cantina studențească și acum scoatem la licitație terenul de sport. Deci firmele care sunt interesate pot urmări în continuare ce se întâmplă și le invităm să participe la această licitație pentru construcția bazei sportive, care în principiu este un teren de fotbal și zona de vestiare, tribună asociată acestui teren. Și urmărim în continuare alte oportunități, dar sigur că trebuie totul aranjat în final, adică create aleile, toate utilitățile asociate și acest lucru va mai dura un timp. Iată că vorbim de peste 10.000 de studenți la Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Cum vă percep ei? Știu că sunteți un rector care a păstrat mereu legătura cu studenții, care a fost apropiat de ei și a ascultat pentru a le afla nevoile. E bine să-i întrebați pe ei, eu îi întreb, poate că îmi spun tot ce au pe suflet, alteori nu, încerc să am întâlniri periodice, atât cu reprezentanții studenților care se află în consiliile facultăților sau în senat, cât și cu reprezentanții asociațiilor studențești. Acum, cu reprezentanții asociațiilor studențești e un pic mai simplu, că mai organizăm tot felul de activități împreună și oricum ne întâlnim când le organizăm și putem discuta și alte probleme atunci. Eu cred că suntem o universitate apropiată de studenți și este ceva ce ne caracterizează. Dacă este să ne comparăm cu alte universități din România, cred că acest lucru chiar atrage faptul că, în general, profesorii din universitate sunt apropiați de studenți. Acum, lucruri de îmbunătățit cu siguranță există și chiar am făcut o analiză în aceste zile legată de, așa zicem, rată de abandon universitar, care nu e același lucru cu abandonul școlar, pentru că în zona de școală ei renunță la studii, pe când de multe ori aici ei renunță la un program, dar se înscriu, dau admitere la un alt program pe care el consideră mai apropiat de profilul lor. Deci nu-i chiar același lucru cu abandonul școlar, dar am observat că în urma eforturilor făcute în anul universitar precedent, ceea ce a însemnat o consiliere adecvată, inclusiv pe parcursul verii, încurajări pentru a participa la examenele restante și a vedea ceea ce trebuie să pregătească pentru aceasta, a scăzut cam cu 20% această rată a abandonului, atât la licență cât și la master, ceea ce nu poate decât să ne bucure. Și acum am venit cu noul, să zicem, pachet de măsuri pentru a îmbunătăți și mai mult și a menține studenții în campus și orientați către studii. De ce credeți că migrează așa de la o specializare la alta? Se observă, nu știu, o nehotărâre în rândul studenților? Eu cred că este nevoie de o consiliere mai bună la nivelul învățământului preuniversitar. Vedeți, ei, de exemplu, unii vor calculatoare, dar ei când ajung la calculatoare își dau seama, stai că eu trebuie o gândire algoritmică, este nevoie de anumite, poate, competențe tehnice pe care ei nu și le-au dezvoltat încă și atunci zic, ok, poate nu sunt bun la calculator, nu înseamnă că nu voi fi bun la contabilitate sau la informatică economică și atunci migrează poate către o astfel de zonă sau acum am constat chiar și la programele de sănătate, a dat cineva la asistență medical general și am descoperit între balneofiziokinetoterapia și mi-a plăcut și aș dori să fac în continuare balneofiziokinetoterapie. Deci există să zicem, o descoperire pe parcursul studiilor. De asemenea, în liceu
ai anumite discipline. Și clar, dacă cineva a făcut matematică și după aceea dă la facultatea de matematică și cam știe la ce se aștepte. Există diferențe, dar știe la ce se aștepte. Dar dacă ai făcut matematică informatică sau chimie biologie și după aceea te duci la, în primul caz, te duci la electronică, nu știi exact ce vei face acolo, sau automatică, nu-i tot una cu matematica, informatica respectivă. De asemenea, la chimie, biologie, constați că nutriția și dietetica sau, știu, tehnica dentară, sunt lucruri pe care nu le-ai făcut în liceu și observi pe parcurs dacă îți place acea meserie sau nu. Nu ține doar de buna ta pregătire fundamentală pe care o ai în liceu. Și de asemenea, unii devin pasionați pe parcurs. S-a întâmplat, s-au integrat în, apropo de această zonă media, merg la Radio USV și constată, dar îmi place, hai să fac și zona de științe ale comunicării sau media digitală, pentru că mi-am descoperit această pasiune în timpul facultății și chiar avem la Casa de Cultură a Studenților diverse cursuri gratuite și ei aleg de acolo diverse specializări, să le spunem, diferite de programul de studiu la care se află. Știu că sunteți un om foarte ancorat în realitate și cu picioarele pe pământ și nu putem să nu vorbim și despre acele cazuri de studenți care nu au posibilități financiare și care renunță la facultate din cauza lipsei resursei financiare. Cum sprijină universitatea acele persoane, acei studenți? Acele cazuri sociale până la urmă? Da. Sigur că, în primul rând, universitatea are un număr important de locuri bugetate și dacă ne uităm pe ansamblu, am început acest an cu un număr de 11.000 de studenți în creștere față de anul trecut și acești 11.000 de studenți sunt 8.000 în regim bugetat, 3.000 în regim cu taxă. De asemenea, deși salariile au crescut, deși există inflație și prețul utilităților a crescut, am încercat să păstrăm taxele constante la nivelul anului precedent. Nu știu dacă vom putea face acest lucru și în acest an, dar am făcut-o în acest an. Deci este o modalitate de a veni în întâmpinarea lor și a menține acea zonă de taxe la un nivel acceptabil. Sigur că sunt cei care intră pe locurile bugetate, ei nu plătesc studiile și după cum vedeți sunt mai mult de 2/3 dintre ei. Ei, mai sunt unii care nu au condiții propice în familie, provin din familie, sunt orfani sau orfani de un părinte, poate, sau cu o situație materială mai scăzută. Și atunci ei aplică la așa numitele burse sociale. În total, cred că avem cam 1500 de burse sociale acordate pe această bază, adică în funcție de veniturile familiei. Deci, iată, din 11.000 de studenți, de fapt, sunt, cred că un pic mai mult, pentru că sunt și etnici români care primesc bursă și ei primesc bursa de etnic român, sunt cei cu cazurile sociale. În afară de aceasta sunt bursele de performanță, adică, zicem, bursele de merit din perioada anterioară, dar acum se numesc burse de performanță și pentru aceasta trebuie să ai, sigur, o anumită medie minimă, dar și să fii în clasament într-o anumită zonă în funcție de fondul alocat fiecărei facultăți. Și atunci, în final, când tragem linie, constatăm că 3.000 dintre studenții universității primesc burse. Deci, din 11.000, 8.000 beneficiază de studii gratuite. Sigur că unii, cam 1.400, beneficiază de locuri în cămin, care de asemenea permit, să zicem, un cost mai redus al vieții față de zona de închiriere. Unii sunt din Suceava și nu necesită, au deja o locuință. Și din cei 8.000, iată, 3.000 primesc burse. Acum,
Există un fond de burse care vine de la minister și care a crescut în ultimii ani. Acum chiar bursa socială este 925 de lei pe lună și asta e bursa minimă pe care o oferim în universitate, putând ajunge la 1500-1800 în funcție de performanțe. Deci, cred că există o sumă de bază. Cum eu fiind și din învățământul american, sigur, am lucrat mai mult de 10 ani ca profesor, plus 4 ani în timpul doctoratului. Sistemul e un pic diferit. Poate încercăm și aici să atragem mai multe donații care susțină astfel de cazuri. Am înființat, imediat după ce am luat poziția de rector, se numește Fundația Universitară Ștefan cel Mare. Momentan am donat eu banii pentru inițierea fundației și sper ca în anul următor să se alăture și alții prin acele deduceri de impozit, da, pe care le poți obține prin astfel de donații și din aceste fonduri să încercăm să susținem poate situațiile pe care fie nu le putem susține la nivel de universitate. Aveam un caz în care spunea că ea nu este orfană, dar de fapt tatăl e plecat și nu l-a mai văzut, nu a mai trecut pe acasă, nu ajută cu nimic. Deci până la urmă, în mod real, era o situație similară cu cea de orfan de un părinte, dar nu se încadra din punct de vedere legal într-o astfel de situație. Deci, iată, pe de o parte, astfel de cazuri, eu constat că sunt justificate, da? Și atunci le trimit către fundație dacă nu am posibilitatea ca rector să le asigur în baza regulamentelor din universitate, sigur pe baza regulamentelor venite și de la minister. Dar sunt și alte situații, ajutor în cazuri speciale. Consumul de droguri, iată o problemă pe care vreau să o abordăm în seara aceasta. Cum stă universitatea în această privință? Ce faceți pentru a reduce consumul, pentru a identifica acele cazuri de studenți care, să zicem, că în momentul în care un student decide să se îndrepte spre aceste substanțe nocive, probabil are și o suferință, o traumă interioară, trebuie să pat mai la rădăcina problemei pentru a găsi soluții. Este o provocare foarte mare. Aminteam de experiența americană și trebuie să spun că poate una din bucuriile pe care le-am avut când am revenit aici și am început să lucrez la universitate era că numărul de cazuri era mult mai mic decât în Statele Unite. Și mă durea inima să văd că studenți din Statele Unite, unii chiar foarte buni, ajungeau în clinici de dezintoxicare și, de fapt, cu greu mai puteau ei reveni la situația, la bucuria, la poate preocupările pe care le aveau înainte de această experiență. Deci, în primul rând, trebuie să conștientizăm că de multe ori e o cale care cu greu te aduce înapoi în starea în care de ai. Și atunci trebuie o mai mare responsabilitate din partea tinerilor și a familiei în acest sens. Și încercăm prin diverse ședințe de consiliere, prin diverse dezbateri pe care le are și Centrul de Consiliere și Orientare în Carieră, dar le avem și noi, profesorii, să descurajăm acest fenomen. Vorbeați să de înțelegem islandez, care la un moment dat, da, eu sigur că dacă ar fi să propun autorităților, acesta este modelul pe care l-aș propune și încercăm în universitate să-l implementăm într-o anumită măsură. Ce face modelul respectiv? Ei s-au confruntat, fiind și zona mai friguroasă, cu, sigur, noaptea mai lungă și mai departe, probabil că erau predispuși către consumul mai mare de alcool și de droguri și atunci au un program prin care tinerii sunt implicați în activități. După ce se finalizează orele de studiu, încearcă să le identifice o anumită pasiune, că este ea sportivă sau muzicală sau da? Le identifică această pasiune și încurajează să petreacă timpul în desfășurarea pasiunii sau pasiunilor respective și în felul ăsta probabil că bucuria, endorfinele, vedeți,
noi credem că găsim în aceste droguri o fericire și găsim calea scurtă către fericire. Îmi pare rău să îi dezamăgesc, nu există această cale scurtă între fericire, ba din contră e o cale un pic mai lungă, dar către dezastru. Și atunci, în cazul Islandei, s-a constatat după aproximativ 10 ani că a scăzut de la 40% utilizarea în rândul tinerilor la 10%. Deci chiar a fost un program de succes. Acum, asta ce ar însemna? Ar însemna ca la nivel de societate să conștientizăm, în primul rând, pericolul cu care ne confruntăm și că cu cât ne dezvoltăm, inevitabil ajungem ca acest pericol se accentueze și atunci avem însă ocazia să prevenim. Asta e marea șansă pe care o avem în România și cei din Statele Unite n-au avut-o. Ei deja trebuie să lucreze cu un fenomen care e răspândit pe cale largă. Cel puțin în Suceava, că mă întrebați de Universitatea Suceveană, consumul este redus. Atât cât, sigur, îl identificăm și noi și după aceea când vedem, anumite cazuri limită, vedem că numărul este foarte mic, cel puțin comparativ cu ceea ce auzim de la București sau de la Cluj în acest sens. Deci, din acest punct de vedere, încă mai putem acționa cu măsuri preventive și spuneam de aceste activități pe care încercăm să le facem, chiar și la orele de sport, avem bazinul de not, 7 ore pe semestru, ei trebuie să utilizeze bazinul not. Nu știi să înnoți, înveți, știi să înnoți, utilizezi. La baza sportivă și dezvoltăm în continuare și în campusul 2, deci orele de sport chiar insistăm să se facă și ne bucurăm să vedem că și din partea lor, că uneori mai veneau cu scutiri, că ei, acum văd că numărul a scăzut destul de mult, că nu văd că chiar se fac lucrurile și prezintă un interes și o bucurie această activitate. De asemenea, activități extracurriculare, sunt foarte multe activități extracurriculare, unele sunt organizate de universitate, altele sunt organizate de Asociația Studenților sau asociațiile studențești, iar altele de Casa de Cultură a Studenților și chiar în fiecare seară sau în fiecare după amiază ei pot alege o astfel de activitate. Sigur că nu sunt pentru toți 11.000, adică, dar zicem noi cam, 1.000-2.000 de studenți sunt implicați în mod regulat în astfel de activități. Preluăm și întrebările telespectatorilor noștri care se uită live, au ocazia să ne pună întrebări pe Facebook, cei care vă uitați, intrați acolo și adresați-ne întrebări. Eu le adresez mai departe. Spune cineva aici, întreabă cum sprijină USV colectarea de date statistice pentru elaborarea strategiilor locale la nivel de județul Suceava și cum este implicată universitatea. Mai spune așa că momentan avem strategii elaborate pe bani mulți de firme din București care nu sunt adaptate nevoilor reale din județul nostru. Are USV specialiști care să livreze aceste analize de nevoi pentru accesarea de fonduri europene? E o întrebare foarte bună și pot spune că sunt domenii în care avem. De altfel, sunt domenii în care avem specialiști ce contribuie la nivel local și județean, dar și la nivel național. Da? Unde nu am avut, și vă dau un exemplu, zona de trafic, spre exemplu, nu avem o facultate de transporturi în universitate. Am inițiat programe acum de inginerie autovehiculelor, dar zona de transport, teoria traficului, spre exemplu, nu se predă. Și atunci am creat împreună cu Politehnica din București și Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca un consorțiu pentru a sprijini orașele care doresc să apeleze la soluții de fluidizare a traficului. Sigur că e un pic, adică noi putem să oferim consiliere, acum trebuie și orașul să vrea această consiliere și în acest sens am avut o întâlnire relativ recent, dar era o altă conducere la primărie. Acum așteptăm să se așeze lucrurile la primărie, să aducem din nou pe colegii din București și Cluj și să oferim cel puțin în stadiu incipient, da? Astfel de, nu doar, să zicem, prelucrări de date, ci, sau culegeri de date, ci, iată, soluții pentru problemele care ne întâlnim. Există însă, știți, și o anumită dezamăgire la un moment dat, adică când te implici vrei să vezi că lucrurile respective sunt și folosite.
Și atunci a existat la un moment dat o strategie pentru turism, dar dacă autoritățile nu o folosesc, atunci e mai greu să mă duc a doua oară la colegii respectivi, spune hai să mai facem încă o strategie dacă prima n-a fost folosită. Dar în momentul de față avem un proiect amplu dat de acel contract climatic Comisia Europeană pentru dezvoltarea unui oraș inteligent neutru climatic. Sunt proiecte în valoare de 400 de milioane prezentate acolo. Există acum o primă inițiativă la Ministerul Energiei care ar trebui să lanseze proiecte de 750.000 de lei pentru cele 3 orașe care au fost selectate de către Comisia Europeană. Deci, în acest sens, sigur că ne implicăm, avem domenii în care avem expertiza necesară și depinde acum de primărie. Dacă, spre exemplu, cei de la Siret la un moment dat au spus, uite, avem un parc industrial, ne puteți ajuta să dezvoltăm această zonă, am analizat ce se întâmplă. Pentru parcul industrial nu puteam atrage fonduri europene, că întreba și în acest sens pentru atragerea de fonduri europene, dar am zis, uite, pe zona de parc științific și tehnologic putem atrage. Am atras, în momentul de față s-a finalizat construcția acestui parc științific și tehnologic la Siret, chiar lângă Vamă. El a adus, pe lângă clădirea și echipamentele respective, a adus infrastructura rutieră, infrastructura electrică la nivelul parcului industrial. Acum este o firmă din Germania care a depus toate documentele necesare pentru inițierea unei fabrici în jurul acestui parc științific și tehnologic. Deci se poate, dacă, aeroportul Suceava ne-a solicitat la un moment dat un studiu de fezabilitate pentru o companie aeriană, da, să atragem anumite zboruri, am încercat să realizăm acel studiu. Dau câteva exemple concrete, dar ele sunt destul de frecvente. Zona de silvicultură chiar are multe proiecte și cu Delgazul sau în fine, tot felul de companii, să nu mai dau nume acum, proiecte foarte interesante, sau în zona strategiilor. Acum este în dezbatere codul silvic și ei participă destul de activ cu expertiza lor la acest document. Cum folosiți brevetele de invenții pentru dezvoltarea locală? Pentru că sunt multe. Universitatea primește multe premii, este recunoscută, da? Și chiar și la nivel internațional. La nivel național este printre cele mai bune universități din țară. Cum reușiți să dezvoltați și regiunea, să implementați aceste invenții și în comunitate? Bun, acum noi avem multe invenții raportat la ceea ce se întâmplă pe plan național. De aceea ocupăm un loc fruntaș, în ultimul deceniu chiar primul loc în ce privește numărul de brevete de invenții. Dacă însă am compara cu ceea ce se întâmplă în străinătate, am vedea că de fapt aceasta este normalitatea, nu-i excepția, da? Nu-i excepționalul, ci este normal. Atunci, noi putem spune că avem în jur de 20-25 de brevete în fiecare an. Cam, să zicem, 80% din ele se transformă în brevete, după care o parte dintre ele pe care le considerăm mai performante le transmitem și către Oficiul European de Brevetare și chiar a fost o surpriză plăcută în martie când Oficiul European ne-a anunțat ca instituția cu cele mai multe solicitări de brevete la nivel european, din nou, din România, da. Nu sunt foarte multe, dar atâtea câte sunt ne clasează pe primul loc. Acum, care sunt așteptările? Pe de o parte, trebuie știut că, în general, la nivel internațional, din brevete se implementează 5-10 brevete, deci 50% dintre brevete. Deci dacă vorbim de 20 de brevete, să spunem, noi avem cam între 15 și 20 brevete, depunem 20-25 de cereri, dar avem cam 15-20 de brevete anual, atunci așteptările ar trebui să fie ca undeva la 1, 2, 3 brevete să le putem transfera. Acest lucru se și întâmplă în diverse companii sau, dacă a fost o situație, am dezvoltat noi o companie în care am implementat 4 dintre brevetele acestea. Pe de altă parte, ca instituție, sunt interesat ca tinerii
să știe, să cunoască, să-și protejeze proprietatea intelectuală. Deci faptul că pe aceste brevete sunt doctoranți sau masteranți, da, contribuie la aceste brevete și învață cum să-și protejeze proprietatea intelectuală, oferă un sens sau o valoare suplimentară acelui brevet. Am nevoie să-i instruiesc să facă lucrul acesta și dacă el vede tot procesul parcurs, știe ce are de făcut în continuare și ne bucurăm să vedem că sunt tineri care merg după aia în companii și devin de asemenea inventatori în cadrul companiei respective. De altfel și motto universității este visează, creează, inovează. Acum, dacă așteptările sunt mai mari și sigur poate adică s-ar dori ca toate brevetele să fie implementate, acest lucru trebuie să spun că este ceva ideal. Am spus cam care este rata la nivel internațional de transformare, dar ea se poate îmbunătăți, însă este nevoie de un anumit lanț, sunt anumite verigi care lipsesc în România. Nu, vorbesc din experiență, am fost în Franța, în Germania, în Statele Unite, cunosc cum funcționează aceste sisteme. Când am venit aici am constatat că nu avem. Ce am încercat să fac este să construim. Am amintit mai devreme Parcul Științific și Tehnologic. Acesta este un loc în care te duci ca universitate, vine și cineva din industrie și lucrați împreună acolo. Deci aceste verigi lipsesc din România. 2. De multe ori laboratoarele de cercetare și de dezvoltare din cadrul companiilor lipsesc. Acum chiar am câștigat în această săptămână un proiect de 1,5 milioane de euro la nivel european, care împreună cu o firmă cunoscută de software de aici și cu alte companii și cu alte universități din Europa, dar noi suntem lideri de proiect, tocmai pornim de la un soft pentru educația copiilor cu dizabilități, în special zona de autism, da? Și încercăm să îl implementăm într-un produs și să-l testăm, iată, în mai multe țări din Europa. Deci aceste să spunem, dezvoltări pe care noi le-am făcut, își pot parcurge întreg ciclul de maturitate tehnologică, se transforme într-un produs, dar cred că, și aici am încercat să sensibilizez de multe ori și Ministerul Cercetării, să înțeleagă că în România lipsesc aceste verigi, că de fapt noi ne așteptăm ca profesorul să și predea, să facă și cercetare, să scoată și brevetul, să se ducă după aia să-l testeze într-un anumit mediu, dar mediul ăla care e similar celui din industrie, spre exemplu stații pilot, da? Puține în România, ăla trebuie să existe, după care ajungi la firmă. De asemenea, cum spuneam, multe multinaționale au venit în România, dar și-au lăsat laboratoarele de dezvoltare în țările de origine. Au venit aici doar cu fabrica. Când eram în Statele Unite, eu nu lucram în fabrica de la Boeing, eu lucram cu departamentul de cercetare al companiei respective. Da? Și atunci, acolo aveam eu legătura ca profesor universitar. Ori aici, eu nu am acest partener, ci ar trebui să mai fac și pasul acela, care în general era al companiei, până ajungem la un produs. Vedem, a fost o experiență interesantă, acum câteva săptămâni, împreună cu câteva firme am depus un proiect de peste 10 milioane de euro pentru dezvoltarea unui sistem de drone utilizat cu o anumită aplicație specifică. Așteptăm rezultatele competiției, dar ne-am bucurat să vedem că au venit cu 3 milioane de euro și ăștia îi punem noi, ăștia îi solicităm și avem încredere în voi, facem asta împreună. În ce domenii excelează universitatea acum, în ultima vreme? Ce premii ați mai luat, așa mai importante? Aș spune că, sigur, zona de calculatoare, zona de inginerie electrică, electronică a demonstrat atât la nivel de cercetare cât și la nivel de studenți prin competițiile la care participă, că sunt la nivel național și internațional. Zona de inginerie alimentară, având și industria alimentară în zonă care sprijină această facultate, de asemenea reușește să se impună destul de ușor pe plan național și să meargă în competiții internaționale cu succes. Silvicultura, sunt doar 2 facultăți de silvicultură în România, mai sunt programe de studii, dar facultăți sunt doar 2, aici la Brașov, și reușește să obțină inclusiv proiecte europene de
foarte importante și sigur că din această zonă a ingineriei, unde încercăm mai nou să spunem zona de robotică, de drone din cadrul Facultății de Inginerie Mecanică, Autovehicule și Robotică, să o dezvoltăm mai bine. Ei sunt implicați și în ceea ce construim la SIRET, se numește Industrie 4.0, adică o automatizare avansată a proceselor din industrie. Și trecem în zona, sigur, economică, inclusiv am dezvoltat acum un program nou de digitalizare și știința datelor, Data Science, care atrage în jurul lui, sigur, absolvenții de informatică economică, dar nu numai. Și zona de contabilitate este bine dezvoltată, avem școli doctorale în contabilitate, în economie, administrarea afacerilor. Și apropo de turism, este zicem noi, un program bun și profesori bine pregătiți în această zonă. Zona de filologie, care e cunoscută și cu o vechime de la inițierea institutului, a început cu domnul academician Constantin Ciopraga și a lăsat, sigur, în urmă o școală bine făcută. Ea s-a închis la un moment dat și a rămas doar zona de inginerie, dar când s-a reluat de asemenea pe aceeași bază performantă. Științele educației sunt o surpriză foarte plăcută în ultimii ani, scuzați-mă, și pentru că observăm o afluență foarte mare de tineri și la științe educației și la psihologie. Am ajuns acum, majoritatea sunt cu medii peste 9 la bacalaureat, e o competiție de 4-5 pe loc, se ajunge la 10 pe un loc bugetat, deci se selectează foarte bine și, așa cum spuneam și de noul proiect câștigat în acea săptămână, sunt destul de multe proiecte implementate. La nivel național deja s-a ajuns la o anumită recunoaștere, în sensul că ne ocupăm de educația timpurie la nivel național. Sunt 2 universități care acoperă întreaga țară cu pregătirea personalului. Acum, de asemenea, s-a câștigat un proiect de pe prima poziție în România pentru pregătirea pentru pedagogie digitală și am și dezvoltat în universitate un laborator interesant, educația prin joc digital. Adică noi formam foarte bine învățătorii, profesorii, se educe prin joc, dar era jocul clasic, în timp ce tinerii stăteau foarte mult chiar de copii, stăteau pe dispozitivele digitale și noi nu intram în acea lume, nu interacționam cu ei în acea lume. Și acum și prin ochelarii virtuali, cu realitate virtuală și prin dispozitivele digitale pe care le punem la dispoziția profesorilor și iată că acest demers conduce acum să oferim expertiză la nivel preuniversitar la mii de profesori pe care îi avem de instruit în anul următor și de asemenea un proiect mare de vreo 15 milioane de lei în care urmează să ne ocupăm de educația timpurie pentru jumătate din țară. Deci cred că sunt recunoașteri și sigur ele pot continua în toate domeniile universității, istoria, geografia, științele sociale au de asemenea o activitate intensă și recunoscută. În vară s-a organizat Congresul Național al Istoricilor Români din România și Republica Moldova, 600 de profesori, cercetători din universitățile din România, Republica Moldova, dar și din alte țări au fost prezenți la Suceava și a fost tot un motiv de recunoaștere a calității activității noastre. Iată că vorbim de dezvoltare, v-ați adaptat cu evoluția tehnologică, faceți tot felul de programe de acestea prin care studenții să aibă acces la dezvoltarea aceasta tehnologică de care ne lovim cu toții, dar este bine ca actul educațional, nu știu, de la o vârstă fragedă să fie bazat pe aceste tehnologii? Spuneați jocul digital. Sunt două lucruri diferite. Noi ne preocupăm foarte mult de educația tinerilor, și de metode noi, inovative de educație. Dar în același timp nu putem lăsa această zonă
complet descoperită în zona educației. Ce s-a întâmplat, de fapt, ea a fost acaparată de divertisment și copilul petrece tot mai puțin timp util educației, pentru că este atras de acel divertisment. Și atunci, haide să încerc să combin, poate, sau să fac acest divertisment educativ, sau să fac educația în zona aceea pe care el îl atrage. Aceasta nu înseamnă înlocuirea educației standard, nu recomandăm sub nicio formă acest lucru și mi-aduceți aminte de o întrebare pe care o tot puneam în cadrul concursurilor de directori de școli și de licee la care am participat și sigur era această idee că digitalizăm și toți aveau în planurile manageriale digitalizarea și că fac un laborator de informatică, dar mai avem, dar mai facem unul, laborator de fizică, chimie, biologie, n-avem. Deci, nu, din contră, încurajăm, da, poți să faci al doilea, dar mai întâi asigură-te că ai această zonă practică pentru a învăța fizica, pentru a învăța chimia, pentru a învăța biologia. Mai ales că tot mai mulți dintre tineri au nevoie de această experiență practică pentru a înțelege conceptele abstracte. Poate că și educația noastră era orientată către elite mai mult, sigur, la universitate ajungeau primii 5% dintr-o generație, era o competiție mai mare, cu 30-40 de ani. Nu e neapărat un model de societate pe care ne-l dorim. Gândiți-vă că la nivel european 40% dintr-o generație are studii superioare. S-a schimbat societatea. Ai nevoie. La nivel național suntem undeva pe la 22%, deci suntem pe ultimul loc în Uniunea Europeană și după cum constatați, la jumătate din media europeană, nu din maxim, din media europeană. Deci noi am avut și această idee în România că ar fi prea mulți cu studii superioare. Cred că s-a pornit probabil de la un anumit compromis, nu am venit după perioada respectivă, când într-adevăr a fost un număr foarte mare de, să ajungeți pe la vreo 900.000 de studenți la licență în România și probabil că și calitatea a lăsat de dorit. Acum este vorba de 450.000 de studenți în România, deci aproape jumătate din cât era în urmă cu 14-15 ani ca număr și zic eu că cel puțin în zona de universități de stat se lucrează mult cu studenții, este o calitate bună. Că sunt poate și absolvenți care nu reflectă competențele pe care le au pe diplomă, sigur, sunt lucruri de îmbunătățit, dar zic eu că situația este cu totul alta acum și atunci încă probabil ne confruntăm cu o inerție a acestei imagini, da? În care spunea, domnule, nu sunt prea mulți cu studii superioare, uite de ce nu sunt îndeajuns de mulți zidari sau tinichigii în România. Păi, dacă 20% dintr-o generație are studii superioare, 80% dintr-o generație poți să-i faci câți ingineri. Acum știi cum e, păi ea nu-i faci, dar vii tot la ăștia 20%, spui, dați prea mulți. Păi nu, trebuie să ai grijă ce s-a întâmplat cu ceilalți 80%. Da? S-au pierdut, au luat drumul străinătății și așa mai departe. Și atunci nu au dezvoltat o carieră adecvată și unul din proiectele pe care le avem, vorbeam de construcția campusului dual, dar de fapt în spatele lui e un proiect foarte interesant ce sperăm că va revitaliza învățământul tehnic din județele Suceava, Botoșani și Neamț, pentru că dezvoltăm acolo laboratoare performante. Să vină de la licee. Să vină 2 săptămâni, am spus că construim și un cămin cu 824 de locuri, o să alocăm probabil 100 de locuri pentru tinerii din liceu, să vină pe rând câte 2 săptămâni cei din preuniversitar, din aproape 20 de licee tehnice, să vină să facă orele de practică în laboratoare performante. Da? După care se duc la practica de la partenerii din industrie. Avem de asemenea 20 de parteneri din industrie, firme mari sau mijlocii, care oferă locurile acestea de practică, se ocupă cu atenție de ei și atunci credem că vom reuși să atragem. Acum, partea asta tehnică de la liceu este aleasă de obicei de cei care au sub 5 la evaluarea națională. Adică și așa e greu să faci ceva tehnic. Acum, dacă nici nu ai minimul de competențe în matematică necesar, sau e cu atât mai dificil. Ei,
prin această dezvoltare a învățământului tehnic, noi sperăm să schimbăm motivația lor pentru a alege acest învățământ. Recunosc că la început încercăm și cu niște burse, adică să-i atragem un pic și din perspectiva aceasta financiară, dar după ce trăiesc această experiență și văd oportunitățile de lucru pe care le au, considerăm că se va schimba mentalitatea și pentru ceilalți și poate nu va mai fi nevoie și de acest stimulant financiar. Dar, sigur, ca societate, noi trebuie să ne gândim foarte bine pentru că avem nevoie de această zonă tehnică. Eu lucrez în educație, am dezvoltat acum programul de medicină, deci medicina este un serviciu, dar toate aceste servicii de educație, de sănătate, trebuie să le plătim din ceea ce producem. Deci este nevoie de... Trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate, dar ne întoarcem pentru că mi-ați ridicat mingea la fileu și cu medicina. Vreau să vorbim și despre învățământul dual. Vreau să preluăm și din întrebările dumneavoastră, pentru că întrebările continuă să curgă pe pagina noastră Nest TV Channel, pe mesaje, și ne întoarcem. O scurtă pauză de publicitate, revenim.